Salutare prieteni! Uitați-vă ce zi minunată avem astăzi! Avem ploițe, dar nu ne oprește să stăm în casă. Sofia a vrut afară, deci am ieșit afară. Vom merge să mâncăm înghețată și, desigur, să sărim în toate băltoacele. Da, Sofie? Așa! Desigur, în această zi frumoasă, nouă ne place să cântăm. Sofie? Hai! Cu musuiețele tătea, hai! Hai la magazin! Salutăm pe toată lumea, desigur, apoi mergem la băltoace. Sofie, hai la magazin, lasă băltoaca. Nu! Nu! Aici nu, aici e mare băltoacă. Aici spate. Fugi! Nouă ne place să alergăm, mai ales când știm că alergăm la magazin să cumpărăm înghețată. Wow, o băltoacă mare! Nu, asta e băltoacă mare, gata, nu. Asta e băltoaca mare. Nu. Hai la magazin. Ne ducem să cumpărăm ceva dulce. Nu se poate acolo. Hai la magazin. Mașina. Am cumpărat înghețată și ne așezăm pe toate scaunele și locurile ude. Hai, Sofie, să găsim un loc uscat unde să putem să mâncăm înghețată în liniște. Nu, aici nu este uscat. Poate vrei sus în topogan. Wow, am găsit un loc ușor uscat. Un loc ușor uscat unde poți să mănânci înghețată. Acolo sus. Mergem acolo sus. Wow, ce topogan fain. Este lemn uscat acolo. Hai, tati, să te ridici acolo. Să nu ne plouă. Vrei sus? Așa, acolo e bine, tati, acolo nu te plouă. Uite, acolo poți să te șezi. E bine, da? Bravo! Așa arată fericirea, dragi prieteni. Așa arată. Într-o zi ploioasă mâncăm înghețată și ne jucăm în topogane. Nu stăm în casă, nu ne ținem în casă, pentru că avem energie. Dar voi, prieteni, ce faceți pe vreme ploioasă? Unde mergeți? Cum vă jucați? Ce activități aveți? Așa. Deci Sofie s-a dat în topoganul ud. Și s-a murdărit, s-a udat, da? Dar nu e o problemă, mama ne iubește și ne iartă ușor. Punem la spălat hăinuțele care ne-am jucat în ploaie și totul va fi bine. Cred că mai găsim câteva băltoace până acasă. Deci am călcat în toate băltoacele care e posibil, da? Prieteni, vă mulțumim că ați fost alături de noi și astăzi. Vă invităm și la următoarele videouri să stați alături de noi, să învățăm împreună, să creștem împreună. Puteți să ne lăsați și niște comentarii să știm ce faceți voi în timpul ploii. Vă mulțumim, vă urăm o zi bună, noi mergem la culcare. Pa, pa! Iepurașule, tu ești? Tu ești, da, Sofie? Tu ești, tati. Delicios!